Tati. Nu mă aprinde lumina, tati. Da, iubirea mea, da. Au, bucați și ochii tăi. Hai, pupă pe tati. Hai, pupă. Gata, tati, că nu așa. Stai cu minte în gâtul mătii. Nico. Tati, hai la somnic. Haide, tati, la somnic. Hai, iubirea lui tati. Haide. Hai, tati, la somnic. Haide. Tati, tati. Hai la somnic, haide. Trece aici la pernă, hai. Hai în pizda, mătii. Hai la somnic, hai. Hai, pune curul sus. Hai la tati, hai, pune curul sus. Te acoperă, tati? Hai să te acoperi. Ba, unde e băiatul? Bau, băiatul. Hai, tati. Bau, băiatul. Unde e băiatul mic? Bau. Bravo, tati. Bau. Ce faci, Nico, acolo? Noi facem nani amândoi? Haide să facem nani, tati. Hai, tati, că s-a făcut 2 ceasul. Haide, bine. Hai, mă, birea mea. Facem nani, da?